furnicile noi printre derbedei. Cum o să ne fie altfel? Uneori îmi vomit cuvintele, alte dăți vomit pe bune. Și al naibii de rea senzația. Mă sufoc în lifturi, în camere de spital, în paturi supraetajate, de multe ori la mine în dormitor. Mă sufoc în parc printre oameni. Doamne, atâția și atâția oameni care încotro fiecare cu un rost mișună ca furnicile și n-au sorți de izbândă. Oare ele nu realizează că e în van? Că mor? O furnică muncitoare trăiește între 45 și 60 de zile. Își duce muncitoarea ei viață de muncitoare, muncind de acasă remote. 45 de zile. Asta e undeva la 1080 de ore, din care 360 le dormim, 360 le muncim, 96 le mâncăm pe pâine cu sare. Rămân 264 de ore, adică 11 amărâte de aziuri, de fac mâine. O furnică are 11 zile în care să trăiască. Oare oamenii nu realizează că le rămân doar 11 amărâte de zile?